Fotbalist, da. Gol! Opa! Da, te-o faultat pragul. De data aceasta... Da, hai să vedem. Ușor, atenție la prag. Ușor, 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 ușor. Șut! Auzi, oameni de știință olandezi. Tu ești o mică olandeză. Cu tricoul portocaliu. Mingea? Păi da, mingea e la tine în mână. O căutai cumva? Mai dă un șut. Ce faci? Ah. Ce vrei să faci?